Mă cunoaște. Și asta... Hai, dai pumnul la hamor. Tot căzut și gardul. Dar vezi ce faci? Mă vezi la pulă. Noi, e nevastă. Bă, pula în gura ei. Mă putea în gură. Mă duc să-mi periculos, nenicule. Ce-ți crezi? Să eu mor. Că eu n-am lege, bă, nenicule. Eu n-am lege. Eu sunt operat pe creier. Eu sunt bolnav psihic. Ai înțeles, nu? Așa nu. Legea n-are ce să facă mie, mă. Poate să aduc 7 polițai. Știu că ești bolnav. De ce se poate, bă, dacă am prost, dacă am prost? Am pula în gura lui. Ce-ți crezi? E și rusorii mi-a zis, mă, bă, ești om nenorocit. Să mă lăsi în pace. Dacă eu nu judic, nu e așa, mă, nimic. Nu mai fi și eu bolnav. Așa cum doare capul. Ăștia au țichinul. E bine. Hai cum, hai cum. Pula bine. Nu mai am prunit, gata. Am muncit mahalele. Eu nu m-am muncă, nu m-am muncă. Dar să dăricăm pula mea aici. Nu-i așa, nenică? Am dreptate, mă, nenică? Nu muncesc. Mai stau să mă odinesc. Nu e așa, mă, nenică? Ai o glanță la tine. Asta de la Câmpul Trece